Mâinile mele sunt mâinile Domnului. Fără mine, cum își va face El lucrarea? Eu voi reuși în toată lucrarea care mi-a încredințat-o. În tot ce fac este dragoste și bunătate. Eu voi fi mâinile Lui vindecătoare. Picioarele mele sunt picioarele Domnului. Fără de mine, cum va merge El cu cei săraci? Eu voi merge acolo unde merge și El și voi binecuvânta pe toți. Pentru El, eu voi merge acolo unde eu niciodată nu am fost. Ajută-mă, Doamne, ca eu să dau aproapelui meu ceea ce Tu ai dat în locul meu. Te rog, ajută-mă, Doamne, să trăiesc așa, ca aproapele meu să știe că Tu ești alături de el. Gura mea este gura Domnului. Fără de mine, cum va fi auzit glasul Lui? Eu vorbesc ce El îmi spune mie. Dăruiesc dragoste și viață în fiecare zi și cei ce sunt alături aud glasul Lui. Binecuvântați sunteți voi, pentru că mulți înțelepți și mulți împărați ar fi dorit să audă și să vadă ceea ce vedeți voi. Scuză-mă, învățătorule, dă-mi voie să te întreb ceva. Ce trebuie să fac ca să am viață veșnică? Știi poruncile? Ce este scris în lege? Cum înțelegi? În lege este scris să iubești pe Domnul cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta și să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Foarte bine ai zis. Fă așa și vei trăi. Dar cine este aproapele meu? Eu te-am ascultat. Acum ascultă-mă tu. Un om cobora de la Ierusalim la Ierihon. Iesua, du aceasta oamenilor din colț. Bine, tată. 16, 17, 18, 19, 20. Scuzați-mă, domnule. Ciorba dumneavoastră. Bine, mulțumesc, micuțule. Da, mulțumesc, micuțule. Nadab, el încă nu a adus ciorba ta. Dar unde este ciorba mea? Eu deja o aduc, domnule. Este bine să jefuiești. Este o afacere bună. Cuș, dar ce parte am și eu? Hai să împărțim în jumătate. Ține. Oh, mulțumesc, Cuș. Eu acum sunt bogat ca tine, da? Da. Dar când din nou vom jefui? Eu am o idee. Acum vom jefui călătorii de pe drumul dinspre Ierihon. Așa că ei nu vor putea cheltui banii aici în Hanul Gala. Eu voi putea să-i termin? Nadab, aceasta este meseria ta. Tu trebuie să-i omori. Negustorul mort nu va putea să spună soldaților cine l-a jefuit. Dar de unde voi ști că el este mort?
când el nu se va mai mișca, Nadab. Așa ești de neînțelept. Ei, mie nu-mi place când tu mă numești neînțelept. Nadab, eu am vrut să spun că tu ești bun, foarte drăguț, foarte bun. Cărați-vă din taverna mea. Eu nu servesc pe hoți și tâlhari. Ieșua, du-te și cheamă soldații. Soldații? Oh, nu. Numai nu soldați, niciun soldat. Noi deja plecăm. Noi plecăm. Dar eu încă nu am servit nimic, Cuș. Noi plecăm, Nadab. Noi nu avem nevoie de probleme. Dar, Cuș, eu sunt flămând. Vreau să iau masa. Eu m-am speriat, tată. Aici, în Ierihon, ei nu vor face nimic. Dar îmi pare rău de cei care mâine vor merge în singurătate de la Ierihon la Ierusalim. Ce mai prepare astăzi, tată? Bazilicul este pentru bucătăria personală a împeratorului. Oh! Este echiparat. Acesta este piper negru de pe insula Java. Foarte bine, Rebecca, tu ești o adevărată fiică de negustor de mirezme. Eu toate mirezmele le știu. Tomin și mintă din India. Smirnă, mirezme dulci din Saba. Piper, iute roșu din China. O, nu, tată, Aron umblă la sacul cu piper negru. O, Aron. Acum stai aici, Aron. De ce mergi la Ierihon? Dacă mama nu vrea ca tu să mergi. La Ierihon voi putea să iau marfa direct de la producători. Eu voi cumpăra bazilic proaspăt și cel mai iute ardei. Mai repede, Rebecca, adu-mi apă. Aron, niciodată să nu mai mănânci condimente. Niciodată. Niciodată. Ezra, eu totul am pregătit pentru călătoria ta. Aron, tu te-ai purtat bine? Atunci de ce ești ud și de piper? Este mai neînțelepțește să călătorești de unul singur ca tatăl tău decât să mănânci piper negru și încă la Ierihon cu o pungă așa mare. Dar această călătorie ne va face bogați. Eu prefer să fiu o soție săracă decât să fiu o vădvă bogată. Vezi, nimeni nu va vedea că eu am banii, nimeni nu mă va jefui. La revedere. Tată? Merg și eu cu tine. Rebecca, tu rămâi acasă și ajută pe mama. La sfințit voi fi la Ierihon în taverna Gala. Fii atent, Ezra. La revedere, tată. De ce nu vrei ca robul să-ți ducă calul acesta? Acest cal este un dar pentru sora mea. Și eu singur vreau să-l duc ei. Dar promitem că nu vei intra în Ierusalim. Nu-ți face griji, mama. Nu toți evreii au ură pe samariteni. Nu știu, Caleb, dar fii atent. La revedere, mama. Eu voi fi la Ierihon înainte de apusul soarelui. Domnul să fie cu tine, fiule. Eu sunt gata, domnule. Bine. Du acest manuscris. Nu te reține pe drum.
Domnule, eu nu mă voi reține, eu sunt în slujba Domnului. Tu ești preot și totul ce faci este slujire pentru Domnul. O, da. Cu bine, domnule. Eu voi fi la Ierihon înainte de apus. Ține minte, tu ești levit. Nu te atinge de tot ce este necurat. De altfel vei avea nevoie de un timp lung pentru curățire, când te vei întoarce din Galileea. Eu aș fi dorit să merg direct în Capernaum, ca în loc să înconjor toată Samaria. Ce? Tu vei trece prin Samaria? Un loc necurat. După aceea nu mai poți să te curățești. Dar prin Ierihon nu e comod să mergi. Oricum, e mai bine decât să ai legături cu samaritenii. Ține minte, Iesua. Și nu te reține din drum. Vă doresc un drum bun. Un drum bun. Mulțumesc, domnule. Îmi cer scuze. Cine ești tu? Ce te-a dus la Ierusalim? Vreau să cumpăr hrană și băutură înainte de a pleca în țara Moabului. Eu sunt din Samaria. Samaritean? Așa și m-am gândit. Samaritean? Niciun samaritean în Ierusalim. Întoarce-te în Samaria. Noi nu suferim pe unii ca tine în Iudeea. Cară-te! Vă rog, opriți-vă! Cară-te, samaritean fricos! Ce zarvă este acolo? Am auzit că strigau ceva despre un samaritean. Oh, acești samariteni, fără îndoială, caută ceartă. Și de ce ei nu stau în Samaria lor? Așa mă gândesc și eu. O zi bună, prieteni! Noi am ajuns, Cuș? E foarte cald și eu am obosit. Nadab, tu vrei să fii jefuitor sau nu? Sigur că da, Cuș. Atunci ajunge cu plângerile. Iată un loc ușor bun. Aici, Nadab, după aceste pietre, vom aștepta călătorii pe care îi vom jefui. Dar poți să-i omori, Cuș. Sigur, poți să-i faci bucăți. Așa, e foarte bine. Bea, bea, căluțul meu. Acum nu ți este așa de cald. Acum să mergem. Oh. Cred că mama a avut dreptate. Cu adevărat toți ne urăsc.
Oh, ce s-a întâmplat? Să mergem. Noi trebuie să ajungem mai repede la Ierihon. Foarte bine. Iată, el vine singur el pe măgar. Pe măgar? Dar eu pot să mă plimb cu măgarușul? Tu ești prea mare, îl vei lăți. Eu voi merge cu măgarușul. Pregătește-te să sai. Pregătește-te. Pregătește-te. Sai! Bate-l! Bate-l încă! Bate-l! Așa, foarte bine! Cuș, el nu se mai mișcă. Bine. Ia-i punga. Este goală. Ei totdeauna poartă punga la gât. Acum fă ceva cu trupul. Ei, Cuș, așteaptă-mă! Săracul de el. Dacă eu n-aș fi în slujba Domnului, aș fi avut timp să mă opresc să-l ajut. O, Doamne, te rog, ajută pe acest om sărman. Ajutați-mă, vă rog. Vă rog. Vă rog, ajutați-mă. Pe tine te-au jefuit? Înseamnă că tâlharii sunt pe aproape. Eu sunt levit, nu am bani. Mă scuzați, aici să stai este foarte periculos. Dar să călătorești de unul singur, ca tatăl tău, este mai neînțelepțește decât să mănânci piper negru. Dar această călătorie ne va face bogați. Eu prefer să fiu o soție săracă decât să fiu o văduvă bogată. Fii atent, Ezra. La revedere, tată. Doamne, ai milă de familia mea atunci când voi muri.
El încă respiră? Este viu. Grav rănit. Cine a putut să-l bată? Vă mulțumesc, domnule. Vă mulțumesc că v-ați oprit. Va fi dureros, dar rănile trebuie spălate. Bea. Tâlharii. Tâlharii se vor întoarce. Corect. Ei se vor întoarce, de aceea să mergem mai repede la Erehon. Vei putea să stai pe cal? Voi încerca. Mâncare foarte gustoasă. Chiar dacă mâncarea nu ar fi gustoasă, eu oricum aș fi mulțumit. Drumul de la Erehon este foarte periculos. Stăpâne, ajută-mă. Acest om este foarte rănit. Pune-l aici. Ieșua, adă mai repede apă fierbinte și cârpe curate. Aveam la îndemână numai hainele mele, mă tem... Nu, tu ai făcut foarte bine. Aceasta este așa de periculos? Tâlharii s-ar fi aruncat la voi atunci când tu îi legai rănile. Dar nu am putut să-l las să moară. Acești oameni au venit la Erehon acum o oră în urmă. Posibil că aceasta s-a întâmplat după ce ei au trecut. La început eu m-am gândit că el este mort. Cred că el va trăi datorită ție, Domnule. De unde ești? Din Samaria? Samaria? Samaritean? Fu. Ieșua, așterne sărmanul lângă foc. Să fie cald. Bine, tată. A fost bine că tu ai trecut pe alături de el. Fiecare ar fi procedat la fel. Domnule, aceștia sunt ei? Da. Aceștia sunt ei. Tu spui minciuni? Eu l-am lovit de 10 ori, cum ai spus tu, Cuș. O, neînțeleptule! Ești așa de neînțelept. Acum ei nu vor mai jefui pe nimeni. Foarte gustoasă mâncare, dar samaritenii... Oh. Trebuie să fiți mai atenți cu aceștia care intră în hanul vostru. Cum vă simțiți? Cu mult mai bine. Tu ești bun? Foarte bine. Eu sunt bucuros. Iată banii pentru servicii. Dar iată plata pentru hrană și cazare pentru omul acesta, până când el se va face bine. Și dacă va mai fi nevoie, voi plăti la întoarcere. Vă mulțumesc, domnule. Cred că fiul meu, când va crește mare, va fi așa de bun ca tine. Fiecare ar fi procedat la fel. Domnul să fie cu tine. Domnul să fie cu tine. Ei, cine era aproapele celui care era jefuit?
Acesta a fost Sam, acel care a avut milă. Du-te și fă și tu la fel și Domnul te va binecuvânta. Mâinile mele sunt mâinile Domnului. Eu voi fi mâinile Lui vindecătoare pentru toți.